Тело по сердцах. Кто такой? Давай до свидания. И кто такой? Давай до свидания. Кто такой? Давай до свидания. Atenție! Ce nu? Nebunul! Ia-o pasta! Ia-s-măn! Da svidania! Ori faci ca mine, ori îți pumpa. Ce nu vezi zice așa? Fără control. Hai, fata mea! Rupe! Cum zicem? Lasă basul, dacă le vine cu basul, așa cum am zis-o. Hai să facem bla bla bla. Cum vrei tu, cum vrei și ea. Facem bla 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 și dacă nu faci așa, da svidania. Lasă balansul, dacă le vine cu basul, așa cum am zis-o. Hai să facem bla bla bla. Cum vrei tu, cum vrei și ea. Facem bla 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 și dacă nu faci așa, da svidania. Uite banii, mami vino să îi iei. Uite banii, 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 mami vrei. Uite banii, banii, dar ce faci pentru ei? Uite banii, uite banii, banii vrei. Uite banii, mami vino să iei. Uite banii, uite banii, banii mei. Uite banii, banii, mami, dar ce faci pentru ei? Кто такой? Давай до свидания. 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 Nu face pe nebuna că te rupere ceva. Că ce faci pe timida când de fapt ești altceva? Am spus că eu nu vreau decât să facem bla bla bla. Și dacă nu faci ca mine, hai, du-te și ba. Nu lăsa salto, că mișcă basista. Pe tobă și bas să înceapă fiesta. Și hai târât, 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 că mă întărât și wow. Dacă o faci fără plăcere, la revedere. Rupe tendo așa cum ne place doar noi. Așa cum am zis-o, să facem bla bla bla. Vrei și tot ce eu și eu, hai să o dăm cumva. Dacă nu vrei nici așa, la svidania. Rupe tendo așa cum ne place doar noi. Așa cum am zis-o, să facem bla bla bla. Vrei și tot ce vreau și eu, hai să o dăm cumva. Dacă nu vrei nici așa, la svidania. Uite banii, mami vino să îi iei. Uite banii, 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 mami vrei. Uite banii, banii, dar ce faci pentru ei? Uite banii, uite banii, banii vrei. Uite banii, mami vino să iei. Uite banii, uite banii, banii mei. Uite banii, banii, mami, dar ce faci pentru ei? Кто такой? Давай до свидания. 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 Тело по сердцах.